Dragonela și Dragonel, de Ana Nestor. A fost odată ca niciodată un dragon pe nume Dragonela. Ea avea un soț pe nume Dragoș și 3 pui pe nume Dragi, Draga și Dragu. Ei trăiau pe planeta dragonilor, o planetă frumoasă, tocmai bună pentru orice dragon. Avea o singură problemă. Avea mulți vulcani. Unul dintre ei era gigantic, se numea Scary Fire. Era foarte mare. Dacă ar fi erupt, ar putea dispărea toți dragonii. Într-o zi, vulcanul se mișca și provoca cutremure și planeta se zgudui. Dragonela nu știa ce se întâmpla, așa că a mers să vadă. S-a apropiat nu prea aproape și a văzut-o pe Lili, prietena Dragonelei, și și-a dat seama că va erupe în curând. A venit și Dragon. S-a apropiat de Lili și i-a spus să nu mai sară și să roage pe stăpâna ei, Lisa, să aducă găleți. În curând toți au avut găleți cu apă. Dragonela s-a gândit că vulcanul e mult prea mare pentru o groază de găleți, așa că au făcut o super găleată și au stins focul mare. Au mâncat și s-au culcat și au trăit fericiți până la adânci bătrâneți.